Alte erezii ale Bisericii Ortodoxe propagată prin învățătura vămile văzduhului contrazic învățăturile biblice despre cine este persoana care îi va judeca pe oameni, locul judecății oamenilor, timpul judecății și scopul judecății oamenilor. Erezia blasfemică spune că după moartea fizică a omului, după ce trupul omului a fost înmormântat, sufletul omului își ia zborul către cer pentru a trece de cele 24 sau 20 de vămii și unde la fiecare vamă îi se cere socoteală sufletului omului pentru păcatele sale. Sufletul omului trebuie să treacă de aceste așa zisele vămii unde sunt postați demonii care au rolul să-i judece pe oameni pentru păcatele lor. Erezia spune că acești demoni de la aceste vămii au rolul să-l judece pe om, amintindu-i omului de păcatele făcute în timpul vieții sale pământești și pentru care omul trebuie să plătească aceste păcate cu fapte bune ca și monedă de schimb pentru a trece de aceste vămii și a ajunge în cer la Dumnezeu. Aceste așa zisele 24 sau 20 de vămii reprezintă judecata sufletului omului numită judecata particulară. În timpul acestei judecăți particulare, sufletul omului este acompaniat de către un înger bun care îi duce faptele bune ale omului și cu care sunt plătite păcatele la fiecare vamă pe care sufletul omului trebuie să o treacă pentru a ajunge în cer la Dumnezeu. Dar să vedem ce ne spune Dumnezeu despre judecata omului. În primul rând, judecata oamenilor va avea loc după învierea oamenilor. În al doilea rând, judecata nu este făcută de către demoni, ci judecata oamenilor este făcută de însuși Dumnezeu. Este foarte greu de înțeles cum au ajuns acești reprezentanți ai Bisericii Ortodoxe să predice și să promoveze astfel de învățături păgâne, care nu au nicio legătură cu realitatea, care nu au nicio legătură cu cuvântul lui Dumnezeu și care contrazic și atacă cuvântul lui Dumnezeu. Dumnezeu ne vorbește prin Scriptură că judecata omului va avea loc după înviere. Dumnezeu ne spune că omul nu va fi judecat în funcție de ordinea morții lui fizice, ci Dumnezeu ne spune că omul va fi judecat după înviere și nu separat față de alții. Vor fi două învieri și două judecăți. Prima înviere și prima judecată este rezervată oamenilor mântuiți, iar cea de-a doua înviere și a doua judecată este rezervată tuturor oamenilor nemântuiți. Deci judecata fiecărui om nu se face separată și în funcție de ordinea morților fizice, ci judecata oamenilor este rânduită de Dumnezeu într-o anumită zi la scurt timp după ce aceștia vor învia. La scurt timp după înviere va fi și judecata. Dumnezeu ne vorbește în Scriptură că este vorba despre două categorii de oameni care vor avea două destine veșnice diferite. Vor exista două învieri și două judecăți. Deci prima înviere și prima judecată este rezervată pentru cei mântuiți, iar cea de-a doua înviere și cea de-a doua judecată este rezervată pentru cei nemântuiți. Între aceste două învieri și cele două judecăți există diferențe de timp, loc și scop. Prima înviere și prima judecată de care vor avea parte sunt toți oamenii mântuiți. Aceștia sunt persoanele care sunt deja considerate de Dumnezeu ca fiind oameni mântuiți înainte ca ei să fie judecați. Aceștia au statutul de mântuit din timpul vieții lor pământești, când în timpul vieții lor pământești l-au primit prin credință pe Iisus Hristos ca Domn și Mântuitor și s-au pocăit. Dumnezeu consideră pe om mântuit sau nemântuit în funcție de alegerea pe care omul a făcut-o în timpul vieții sale pământești. Dacă omul refuză mântuirea și moare în păcatele sale, el este considerat de Dumnezeu un om nemântuit. Un om care și-a pierdut sufletul și care va merge în pedeapsa veșnică.
Dar dacă omul în timpul vieții sale pământești acceptă mântuirea prin credință și se pocăiește, el este mântuit și Dumnezeu îl consideră mântuit. Cea de-a doua înviere și cea de-a doua judecată este rezervată pentru toți cei care au murit nemântuiți. Aceștia sunt toți care au murit în păcate, au refuzat să-L primească pe Iisus Hristos ca Domn și Mântuitor și să se pocăiască. Aceștia care au murit nemântuiți și sunt considerați nemântuiți la această judecată. Această înviere și această judecată a celor nemântuiți va avea loc după 1000 de ani de la prima înviere și prima judecată a celor mântuiți. Dumnezeu ne spune că toți cei care vor învia la cea de-a doua înviere sunt oamenii nemântuiți și toți vor fi judecați și condamnați pentru chinul veșnic în iazul de foc numit și moartea a doua, pentru refuzul de a se fi mântuit prin credință și pocăință, pentru refuzul de a-L fi primit pe Iisus ca Domn și Mântuitor în viețile lor. Apocalipsa 20 cu versetele 5 și 6. Ceilalți morți n-au înviat până nu s-au sfârșit cei 1000 de ani. Aceasta este întâia înviere. 6. Fericiți și sfinți sunt cei ce au parte de întâia înviere. Asupra lor a doua moarte n-are nicio putere, ci vor fi preoții ai lui Dumnezeu și ai lui Hristos și vor împărăți cu el 1000 de ani.